Salutare tuturor și bine găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Dubai Racing. Ok, tap to continue. Ready, set, 1, go! Și pe unde? Dubai Racing. Bă, vreau să fac un drift stupid. Drifting. Hai pe aici. Ce șmecher. Putem să facem și de mult din asta? Nu, bă, nu putem. Vreau să văd interiorul la mașiniță. Nici mașiniță. Păi și atât faci în jocul ăsta? Doar drifturi? Nu, da. You lost. Păi ce trebuia să fac, frate? Păi eu de unde să știu, bă, frate, next. The fuck, eu cum să știu așa ceva? Adică nici nu mi-a explicat că trebuie să trec prin conurile alea. What the hell, bă, ce stupid, am pierdut un nimic. Ok, hai să mergem la market și cred că ne luăm mașinița. Nița, mașiniță. Dar eu click un car coin. Aoleu, ce mașini proaste. Pe mine mă interesează accelerația. Ok, mașina asta, care mai mare accelerație. Car delivery. Da, nu pasă. Te continue. Great, a luat un Nissan. Și Diamonds. Da, nu prea aș vrea la Diamonds. Vreau Find a Match, Multiplayer, Access, Wildcard, Fall House. Ce e acolo la Mystery? Mysterious. Hai bă, găsești un match tu. Uite. Ok, click mi-a găsit un match, da? Bă, de ce am apăsat pe next opponent? Hai, atac din start. Driver use sniper. Ok, este un sniper. Un sniper care vrea să ne tragă în cap, frate. Hai bă. Times left, ok, o să încep. 2, 1 și... Aia. Am înțeles că trebuie să dai start la fel cu mine. Fraților, acum o să câștigăm. Avem 60 de secunde, scrie aici. Tap to skip, nu mă interesează. Smash, collect 5 în 60 secunde. Ok. Trebuie să colectez 5 de astea. Bă, stai, dar cum de colectez? Bă, ce stupid. Bă, nu pot să iau de asta, că merge atât de prost. Ce prost e asta, lasă-mă și pe mine una să iau, frate. Așa, una, XP, 1. Ce aproape. A luat-o? A luat-o. Bă, de eu sunt bun la jocul ăsta, chiar dacă arată chiar bine. Stai. 10 extend de chestiile alea, ok. Let's see the score. Hai că n-a reușit să iei, uite. M-a bătut. Bun. Măcar hai să luăm niște XP, uite am luat și eu una. Yay! De skip nu trebuie. Bă, iarăși o last! Ok, vreau să văd dacă putem să facem și noi o cursă. Ok, hai că mai dăm una. Mai dăm una. 2, 1, 4, go. Hai bă, lasă-mă în pace. Acum putem să vedem, dar nu vreau să mă joc, frate. Ok, băieți, mai dăm o cursă.
Fiindcă a treia oară e cu noroc, știți cum se zice? Eu niciodată nu mint, da, fratele vostru nu minte. Ha, noapte e. Pe noapte stai, cum faci, ce facem? Că nu e aia cu... A, ba da. True, one, go! Da să mă vâr în el. A, bă, ce... Facem cursă! A, la asta îl bat. Nu facem, bă, cursă. Trebuie să luăm de astea verzi. Una. Trebuie să facem 5. 2. Haha, ai vrut să ne iei, fraiere. Nu. Mi-a luat-o, bă. Aia e mea, a mea. Apare nu e mea. Bă, lasă-mă. Aia e a mea, fraiere. Nu. Bă, mă legi pe mine. Am doar 2. Aia e mea. N-ai șanse să-mi... Bă, dar de ce nu merge mașina asta? Uite că ești tu la ea. Uderberry. Bă, lasă-mă să mă văd eu. Așa. Da, să spargem și noi de asta, n-avem ce face. Ok, am plătit. Glumesc, n-am plătit, am intrat în alt meci. Ding. Ha, ok, a luat. Bă, uite-te la el. Uitați litera mea D. De la Dorian. Ce nesimțit? Ce nesimțit? Asta e mea, bă. În sfârșit. Ha, ha, ha. Că Nike 23 ți-a furat tu cioca. Asta el a luat-o. Bă, nu, bă, nu! Nike 23. Ce frumos să stă în butonul și mie. Că Nike 23. Aha. Nike. Ultima. Mai vreau. Da, bă, cine a câștigat? What the fuck? Ok, am intrat în alt meci. Chiar n-am văzut cine a câștigat, deci. Ne trebuie 5, da? Una. Uhu, da. Ai luat-o el, bă. Nici nu știu câte încercări am ca să câștig o rundă. Dar în fine. Nike 23. Fiți atenți, da? Asta e mea, fraiere. Driftanu, Barbasanu și n-am luat-o noi. Wow, iud. Nu. Aparent de ăștia cu aceeași culoare. Nu pot să înțeleg că eu intru în alte meciuri de mă prostesc. Este meu. Așa. N-are sens să mă chinui. Unde apare? Bă, cum n-a luat-o? Ce a făcut, mă? Ok, una. Dai timpul, mie. Asta e mea.
A, ba nu. Stai, la ora ajuns ședința. 6:30. Am ieșit, deci m-a spărit degeaba ca prost. You lost! Nu o să câștigă niciodată și... Da. De data asta am uitat să vă zic că suntem singuri, deci o să partenerez cu cineva ca să ne jucăm.